tuturor și bine v-am găsit la un nou tutorial, de data aceasta, un tutorial de Redstone în care vreau să vă arăt cum să faceți boxe șmecheruțe, cum vreți voi, cu ce materiale vreți voi. Eu am ales niște materiale și le-am încins. Mai întâi vreau să ne dăm Game Mode, da, care și se aud, Game Mode 0. Așa, să ne dăm Game Mode 0. Am scris G-A-M mode, să ne dăm 0, 2, ca să fie interesant. Așa, avem Game Mode 2, frumos, aici suntem noi și uitați, avem itemele necesare în chest, 3 furnale, 35, 17 butoane, sandstone am ales eu, redstone repeater, un lever pentru încercare și tot așa. Așa. Vede toată lumea aici structura în față și aici este și în spate. Frumos, noi o să copiem. Mai întâi vreau să-mi fac aici. Băvacile. Ajutor. Să priceți. Revin imediat. Așa, am revenit. După cum vedeți, unde eram? Uite. Aici sunt boxe. Noi vom avea aici nevoie de 1, 2, 3, 4, 5, 6 blocuri în înălțime. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5 și aici 6. 2, 3, 4, 5, 6. Hopa, hop, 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 hop. Avem aici frumos. Un, 2, 4, 5, 6. Gata. Cu unul mai mult. Da, în fine. Poate o să ne trebuiască, deci așa. O să punem frumos 3 cuptoare. 1, 2, 3. După cum vedeți, l-am pus. 1, 2, frumos. Da. Scuzați-mă. O secundă. Give TBTB Minecraft D pickaxe. Așa. Trebuia pus mai încolo, deci nicio problemă. Nu s-a întâmplat absolut nimic. Opa, frumos. Unul aici, unul aici, unul aici. Păi. Opa. Gata. Opa, frumos. Am luat repeaterul. Am pus o bucățică aici. Nu. Aici nu între... Da. Da. Se pare că va trebui să mai minăm un pic. Nu e nicio problemă.
Hapa. Atâta cred că o să ne ajungă. Opa. Frumos. Aici frumos. Da. Deci este bine. Opa, așa. Gata. Cu geamurile rezolvăm acușica. Să zicem așa, frumos. Un, doi. Un, doi, un. Și acum hop, hop, gata, știu. Hop, hop. Hop. 1, 2. 1, 2. 1, 2. Hopa. Hopa. 1, 2, 3. E făcut frumos aici. Da. În câteva secunde terminăm. Măcar o bucată de restă. Atât. Mersi frumos. Gata. Acum o să meargă. Vedeți? Aici, vedeți, merge. Totul merge bine și frumos. Mai trebuie o bucățică de restă, atât. Una. În locul ăsta am calculat mai greșit, dar în fine, nu prea contează un calcul greșit. Ba, contează tot. Așa. Acum, vedeți, totul merge frumos, perfect. Și dacă am atât și cu acest episod, sper că v-a plăcut. Eu am fost Tibi și ne vedem data viitoare după focul de artificii de acum. Ce frumos a fost! Hai, pa!